Salutare, fraților! Astăzi ne jucăm Minecraft. Asta, haideți. Deci, după cum v-am zis, în episodul trecut, eram la bază secretă, în munți. Uitați, fraților, nu merge focul. Haide să-ți arăt iară, am pus tot treaba, am un frate generație, nu stă de țapa, mereu niciodată nu-s absent. Am un frate dacă vrei de ținerea curent. Unde mici ești, mă? Bă, frați! Fraților, e spartă masa, tot e spartă la casa asta. Fraților, vă dați seama și vă știți cine stă lângă mine? Vreți să scriați asta cu chirii aici? La prietenul meu Răzvan Iasu cu chirii aici. I-am plătit eu actele tot. Și i-am dat casa asta. Dacă m-ar fi un pic reparată. Maică mea doar e cam spate. Bă, fraților, mi-ar trebui lever ca să deschidem. Lever. Am luat 507 foarte ușor. Iar lever. Răzvanica mai un pol acasă. Deci am spart un pic casa din greșeală. Dar n-are nimic că ți-o repar eu. Că ți-am dat în chirie. Și asta trebuie spart. Nu știu care e casa mea. Eu am două căsuțe. Am și un pod la casa asta, doar e spartă.
Fraților, ce s-a întâmplat aici? Povestiți-vă pentru a intrat la mine pe balustradă. După mi-a explodat casa. Asta și dă spate. Uite-te, Războană, uite. Apare plăcut timpul. Uite, Războană, vezi? Și acum sunt puțin. Și acum am făcut altă casă în chirie. N-am plătit, dar asta este toată cartea mea. Oh my god. Băziane, ce frumoasă e. Frate mine, cât ai lucrat la asta? Cam 35.000 de zile. Cât mă? 35.000 de zile, fraților. Eu am lucrat la satul ăsta, fraților, cred că 200 de zile. Ora asta a fost arta când l-am instalat. Așa. Și haideți să mergem la casa mea să-mi punem itemele în cest. A venit, după cum vedeți, este spartă pe partea stângă. Așa, și acum o să-mi pun itemele în cest. Închid în susa. Tirele. Azi vezi, mă, aici trebuie să-mi bag toate itemele, fraților. Și aici urcăm la etaj. Da, aici avem privestea. Unde mergem și ne uităm. Și aici este restaurantul. Fix lângă casa mea, răzvăstă la 208.000 de kilometri. Uite-te! Cred că e frumoasă și casa ta. Fraților, și cam atât a fost episodul. Nu uitați să dați și like și subscribe și hai! Pa, pa!